un maniac? Probabil că da, pentru că îmi place să-mi bag banii în mașina mea. Yo, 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 yo. Special pentru cunoscători și mai ales pentru fanatici. Noroc, am 260 de cai să mă întorc. Clasic, ca un BMW din 90, storc admirație de la orice rival. Pe interval sunt greu și ca V8-ul meu declarat fatal. Îmi place genul de mașină cu prezență scenică, dramatică, enigmatică, singuratică, animalică, încă de mic. Mi-am dorit ceva special, cum să explic? Ai un Passat, știu, 2003 știu, V6 TDI cu tot ce vrei pe el, știu. Dar mai știu că sunt câteva sute ca ta, parcă-ați fute toți aceeași pizdă, nu te supăra, frate. Dau pe spate mai repede când văd un Golf 3 carosat umflat, vibrând, sau vreo torpilă de 2 metri tunărită, modificată la volan vreo fată. Băi tată, hai, las-o-n pula mea, că nu se mai poate așa. Ai bani să-ți cumperi un X, dar nu ai bani s-o faci a ta. Niște spoilere și alte accesorii, dă-i o vopsea galben sau ceva și mai excentric, a la America. Curcubeu, cameleon sau cum vrei tu să îi zici, în ton cu orice sezon, portocaliu, violet, verde aprins, perlat. M-a stresat în pula mea, atâta gri metalizat. Pune-i roți, Marc, BBS, Santera sau niște croame garantate să-ți fure privirea. Elegant fântează-le pe obstacole și adă un jet, că graba strică orice efect. Zi tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj, ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Zi tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj, ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Luxuriant, fără îndoială, extravagant, reconfortant și în același timp impresionant, șocant. Fanaticii spun că e relevant, că până și cei neinteresați găsesc interesant un tank vopsit albastru și perlat cu negru. Nu ard în turmă, dar vreau să rămân integru, și ca să fiu mai aproape de străzi și cartier, o să-l cobor vreo câțiva centimetri lejer. Caroserie unicat, nimic cromat în afară de roți, 18 inși constat că scoți ochii din cap. Nu poți să crezi că ai dat ca toți bani pe căcat de roți, sau că am lucrat socoți. Supraponderal sunt, îmi plac mașinile mari, temperamental sunt, îmi plac contrastele tari. Prezidențial pentru impresie totală, o să-mi fac pe comandă interior din piele albă. Extraterestru sub scaune neon albastru, modificat masiv în spațiu ca să încapă numai 4. Pentru că tancul se transformă în avion, când pe bancheta din spate posta doar 2 beton. Pe final precizez despre cum o să auzi și pe unde poți să vezi DVD normal, niște ecrane în tetiere, ca să nu poți să spui că nu e o plăcere. Vreo 4000 de vas putere, pentru că cine știe, știe și cine știe cere. Asta-i tot, ne vedem pe străzi, te lasă îți combin mașina cu ce crezi. Cu tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj, ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră. Cu tovarăși în mașină și cu bani și-mi por bagaj, ne remarci repede în peisaj, plutim ușor, parcă e un miraj. Senzație majoră cu 40 la oră.